Salutare, dragi prieteni! Astăzi discutăm despre faptul că Rusia se va confrunta în curând cu o lipsă de arme pentru războiul împotriva Ucrainei și discutăm despre cele 4 puncte ale planului lui Zelensky pentru victoria Ucrainei. Experții Institutului pentru Studiul Războiului subliniază că Rusia se va confrunta cu o penurie de arme și mijloace materiale pentru războiul împotriva Ucrainei și își va adânci dependența de partenerii străini în această problemă. Analiștii notează că armata rusă se bazează în mare măsură pe reaprovizionarea armelor și echipamentelor militare din epoca sovietică, în special vehicule blindate, pentru a menține ritmul operațiunilor sale ofensive în Ucraina. Autoritățile ruse vor trebui probabil să mobilizeze în continuare economia și industria rusă de apărare și să investească în consolidarea capacităților dacă armata rusă dorește să-și mențină ritmul actual de operațiuni pe termen mediu și lung, pe măsură ce Rusia își epuizează stocurile limitate sovietice, dar nu este clar dacă industria rusă de apărare va fi capabilă să producă suficiente produse pentru a rezista la nivelul ridicat de pierderi de echipamente suferite de forțele rusești în Ucraina, chiar și în condițiile unei mobilizări economice ulterioare. Institutul pentru Studiul Războiului a evaluat anterior că eforturile Rusiei de a-și extinde armata este puțin probabil să fie sustenabile pe termen mediu și lung, din cauza penuriei așteptate de forță de muncă și a impactului sancțiunilor occidentale. Șeful Direcției Principale de Informații Militare din Ucraina, generalul locotenent Kirilo Budanov, a atras atenția asupra rolului Coreei de Nord ca cel mai influent aliat militar al Rusiei. El a remarcat că livrările de muniție de artilerie nord-coreană către Rusia au un impact imediat și direct asupra dinamicii războiului, trupele ucrainene înregistrând o creștere a ritmului operațiunilor rusești, deja la câteva zile după sosirea muniției de artilerie furnizate de către Coreea de Nord. După cum s-a raportat, Coreea de Nord a livrat Rusiei 4,8 milioane de piese de artilerie din iunie 2024. Institutul pentru Studiul Războiului notează că Rusia a intensificat cooperarea militară cu Coreea de Nord după vizitele lui Shoigu și Putin de la Phenian de anul acesta. Potrivit experților, aprofundarea parteneriatului militar al Rusiei cu Coreea de Nord este simbolică pentru relațiile pe care Rusia încearcă să le construiască cu Iranul și China. Ziua 936 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 16 septembrie 2024, pierderile totale în luptă ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la 634.860 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1060 de militari, 3 tancuri, 8 blindate de luptă, 14 piese de artilerie și un lansator de rachete. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Planul pentru victoria Ucrainei pe care președintele Volodymyr Zelensky intenționează să îl prezinte șefului Casei Albe, Joe Biden, conține 4 puncte principale și unul suplimentar. Șeful statului a spus acest lucru într-un interviu pentru CNN. Voi vorbi personal cu Joe Biden înainte de summitul pentru pace despre cum să ne întărim astfel încât să fim într-o poziție puternică. Pentru că soluțiile diplomatice sunt bune dacă ești puternic. Altfel, Putin nici măcar nu va participa la asta și cred că în alte circunstanțe nu ar fi interesați să oprească războiul, a spus Volodymyr Zelensky. Președintele a menționat că victoria pentru Ucraina înseamnă să fii foarte puternic și să fii pregătit pentru o diplomație puternică. Și de aceea am pregătit mai multe puncte. 4 dintre ele sunt principale, plus unul de care avem nevoie după război.
Le voi împărtăși președintelui Biden. Este vorba despre securitate, locația geopolitică a Ucrainei, sprijinul militar foarte puternic pentru Ucraina și despre faptul că ar trebui să decidem liber cum să folosim cu tare sau cu tare lucru. Aici cred că președintele Zelensky se referă mai ales la armamentul cu rază lungă de acțiune. Vorbim despre decizii privind sprijinul economic, a spus președintele Zelensky. El a adăugat că este gata să accepte propuneri pentru acest plan din partea echipei lui Joe Biden dacă vor consolida planul de pace și poziția Ucrainei. Cred că va fi corect și adecvat să împărtășim acest plan ambilor candidați la președinția Statelor Unite ale Americii, Kamala Harris și Donald Trump, și multe depind și de deciziile Congresului Statelor Unite ale Americii, așa că am dorit să împărtășim și cu Congresul. După acești pași, suntem gata să împărtășim planul cu toată lumea liberă, a spus președintele Ucrainei. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.